Când să ies din casă, bătrânii care m-au crescut se rugau pentru mine. Doamne, copilul ăsta pleacă în lume. Păzește-l de duhul de fotbal. Păzește-l de cinematograf. Păzește-l de filme. Fă-l un om al tău. Cine-o binecuvântarea peste mine? Zice, eu când el a început să fie tânăr, și când am început să cresc, să fiu tânăr, să fiu apt de muncă, am făcut niște juruinți. Datorită binecuvântărilor ce s-au cerut peste mine. Scoarece, am zis că oriunde se va construi o casă la noi în St. George, băi, și eu voi pune o cărămidă acolo. Și întrebam, sunam soția de multe ori, răspundea, avea telefon fix. Zic, Grigore, unde? Ei, zice, lucrează la niște frați. Zic, e pe bani, ori în numele Domnului. Și mere pe bani. Nici vorbă. Și când sta de vorbă cu mine, mă mustra și eram vrednic, eu vin de la discotecă. S-a fost crescut în familie de credincioși. Când vorbea cu mine, spune, bagă de seamă. Ți-a spus un om ce are Duhul lui Dumnezeu în el. Așa îmi spune. Și-a murit. La 36 de ani, la presbiter, sau 37 de ani a murit. El a avut tumoare pe creier, ne-am dus într-o pădure, amândoi, am fost foarte apropiați, prieteni, și am stat câteva ore de vorbă, numai noi doi. Și a zis, zice către mine, spune-mi părerea care o ai despre mine, ce se va întâmpla cu mine? Avea tumoare pe creier. Zic, la anul pe vremea asta ești în mormânt. Zice, exact așa știu, îți convins și eu. Îți dau un sfat, predică cu îndrăzneală la mormântarea mea. Mă duc în cer, mi-am sfârșit ca ea. Oameni care nu se uita că a fi capățând. Zicea către mine, măi frate, înainte să mustru un om, întâi îl caut, îl vizitez până nu a păcătuit. Mă duc să văd cum trăiește, câți bani are, cum o duce, cum e nevasta, cum e copii, stau aproape de el, când o păcătuit, știu adresa exactă, îți la el acasă. Nu tolerez păcatul. Se frate Mircea, avem 600 de membri în adunare, dar noi n-are nimeni televizor. Nimeni! Bă, să-ți iau adunare de 600 de membri fără televizor. Zice, nimeni n-are. Dar și era, asta era pe rol, post, rugăciune, zile de jertfă. Și acum vă punctez câteva. Sunt valoroasă pentru voi. Aveau adunare seara de la 6 la 8. De la 8 la 10 mai era rugăciune la o casă. De la 12 la 2 noaptea era rugăciunea de la miezul nopții. Nu mai erau mult, dar mergeau. Erau 20-30 de frați, 40 tot timpul. Dimineața de la 4 la 6 era rugăciunea meseriașilor. Cine pleca în șantier la lucru, de la 4 la 6 mergea la rugăciune dimineața. De la 9 la 11 ziua era rugăciunea pensionarilor. Voi aveți unii aici care stau, voi dormiți de-a binelea. Somn, odihnă, stai în pat, te uiți pe Facebook și vine că vine cerul. Deci ce la cu nebunii din astea, că nu le vezi. S-ar putea să avem surprize mari. Doamne, oameni, ei, dar în perioadele astea se făceau vindicări. Era rugăciunea pensionarilor, era un frate, avea un copil bolnav, nu îi se dezvolta la un an de zile când are 3 kg. La rugăciunea pensionarilor, copilul s-a vindecat. Și erau oameni, pe toate palierele aveau oamenii în rugăciuni. Și tineri, și bătrâni, și tot. Eu aș dori, frați și surori, nu la voi întâmplă nimic duc eu astea aici. Eu m-am planificat că, le-am zis la frați, n-am planificat nimic. Dar vreau Dumnezeu, nu că vreau eu, vreau Dumnezeu la voi are pretenții mai mari. Amin. Mărirea Lui. Și astea să facă costul. Costă. Asta costă sacrifici, dăruire și cine vrea, spune Biblia, cine vrea să mă urmează, să se lepide de... Sunt 3 lucruri care creștinul nu are voie să le iubească. Lumea, banii și somnul. Astea 3 creștinul nu are voie să le iubească. Eu doresc Dumnezeu să ne binecuvintească. Vreau să tragem la text. Să m-am făcut numai introducere. M-am gândit azi dimineață, Doamne,
Dăm un text să nu-i mustru astăzi. Dăm un așa de mângăiere, nu știu că da fratele, unul de ăsta de mângăiere, de n-am să vă mustru astăzi. Asta e un text foarte fain. Nu-i nimic de mustrare în el. Să-și ia un frate că te mine tași, mă zice, că tu și când mângâi mustri, zice. Apoi o glazdă va ieși din tulpina lui Isai. Știți ce iese din tulpină? A fost pe generație. Oameni căpetenii, războinici, luptători. Eu văd din... Am amintit de Iacob Pătrașcu din St. George, Mărim. Are nepoți, sunt profesor la școală, predau fizică, predau geografie. În fiecare zi sunt la post. Din tulpina lui ies oamenii al lui Dumnezeu. Din tulpina lui Isai nu ieși numai David. Dați, vine generație și trec viacul și vine Iisus. Un blăstar va da din rădăcinile lui. Și eu aș dori, frate, surori, să aveți rădăcini serioase, întemeiate în credință și din rădăcinile voastre Dumnezeu să poată odrăsli oamenii ai Lui. Dacă vor mai ține vremurile, părerea mea că nu vor ține mult. Dacă vor ține, Dumnezeu să ridice. Hăi, ce folos să ridice niște sportivi, niște... Are lumea de ăștia. Are lumea. Noi nu avem nevoie din ăștia. Noi avem nevoie de oameni al lui Dumnezeu. Aleluia. Spune Biblia aici, versetul 2. M-am gândit adânc. Duhul Domnului se va odihni peste el. Frați și surori, eu nu m-am gândit la altcineva, mă gândesc la mine. Ce Duh stăpânește și se odihnește peste mine? Și omul nu-i neutru. O zic că, peste mine nu-i nimic. Ori Duh de-al lumii, ori Duh de-al lui Dumnezeu. Vreau să vă spun ceva. Dacă odihnește Duhul lui Dumnezeu, ai odihnă. Amin. Amin, amin. Știți care e boala secolului? Stresul. Da. Am fost serile trecute, când am fost la St. George, băi, a venit o soră la... După ce am terminat de vorbit, vine o femeie la mine, plângând, la amfon. Nu, păstorul cunoștea, eu nu cunoșteam, soră. Stai un pic pe un scaun să povestim ce-i cu dumneata, de unde vii, din Spania, de unde ești, din Palma de Mallorca. Nu, a început să mă povestească cu mine, dar ce probleme are? Anxietate, stres, tulburări, neliniște. Să fie problemă. Să e problemă mare, frate. Și am venit să vă rugați. N-am odihnă. Frați și surori, nu-ți valoare banii, nu-ți valoare averile, îi valoare să ai în casa ta odihnă. Amin. Liniște. Da, Doamne. Să nu-ți fie tulburată casa. Avem o nepotă a comandantului poliției, lucra cu mine. Eu vorbeam despre Dumnezeu. Zice către mine, domnul Mircea, păi povești. Și nu există nici Dumnezeu, nici diavol, astea sunt minții de-a voastră. Să cauți, Doamnă, nu te juca cu vorbele, că vorbele pot costa. Există și Dumnezeu și diavol. Domnul Mircea, nu există. Există. Dar câteva săptămâni vine la serviciu într-o zi. Zice, problemă. Ce-i problemă? Zice, există Dumnezeu. Dar zice, problemă că altceva. M-am întâlnit cu diavolul. Și cum? Zice, mi se trezește un copil la miezul nopții. Din senin. Un copil de 2-3 ani. Începea să vorbească copilul. Și strigă cât îl ține gura. Lupu, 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 mamă! Și scoală-mi de noaptea. Domnule, zice, e diavolul la noi în casă. Ce l-ați spus? Zic, este?
niciunul. Să iei pacea din peste casă, liniștea. Frați și surori, cea mai mare odihnă o dă Duhul lui Dumnezeu. Aleluia. Doi bătrâni în zona Straja, județul, cred că Suceava. Da? Oameni temători de Dumnezeu, în zonă de frontieră, n-aveai voie în regim comunist să găzduiești oameni. N-aveai voie. Pentru că să nu fie tentativă de să tragă fraudulos frontiera și așa. Doi bătrâni, a apărut cineva în zonă. Vreau să dorm undeva în noaptea asta. Și aici la noi nu se poate. De ce? Și aici nu primește nimeni musafiri. Vă rog, să dumne, vă rog frumos. Nu se poate oricât plătești. Dacă vrei, uite acasă aia, doi bătrâni. Ăia-s oamenii lui Dumnezeu. Și dacă vrei să dormi, dar te duci, spui pacea Domnului, îți spui câteva reguli. Le spui că ești un frate venit departe, n-ai timp de discuție, să-ți pregătească un pat repede că așează să dormi. Dacă nu, nu poți dormi, nici la ea. Când te depistează că nu ești pocăit, ai încurcat-o și cu ei. Și ăsta zice, făcut-o, pleca la ei, s-o dus, i-o salutat, i-o spus regulile care i-o spus ăla. Se uitați de departe, bătrânii liniștiți, amândoi. S-o dat, vă oferim un pat. S-o culcat. La o oră târzie din noapte bătea lumina lunii pe masă. Și s-o ridicat, s-o uitat pe masă. Pe masă era un plic. Și în plic, pe masă erau bani. Auzi, unde țineau ăștia banii? Ce înseamnă să ai o dihnă? Și pe plic scria, banii Domnului. Unde stă cu plicul? S-a uitat eu numărat. Au văzut care e treaba că și-a dorm toți. Au pus plicul în buzunar și au luat hainele și dus. Și dimineața bătrânii musafirul nu. Caz real. Un bătrân mi l-a povestit din zonă. Nu-i musafirul, nu. S-a dus în casă, pe masă. Și nu-s nici bani. Nu să suni, ce să suni poliția, că te încurcai rău de sunai poliția. Că n-aveai voie să-l găstui. Hai, mulțumim lui Dumnezeu, în genunchiat. Doamne, zice, Tu știi cu ce inimă l-am primit, știi cu ce scop, suntem liniștiți, ocupă-te de el. Ocupă-te tu de el. Au trecut o săptămână, au trecut două, au trecut trei. Bate cineva la poartă. Bătrânul, nu cine e? Musafirul. Bună ziua, domnilor, bună ziua. Să-și auziți. Eu sunt musafirul ce am dormit noaptea la voi. Ispita m-a biruit să vă iau banii din casă. Auziți. Am văzut ce scrie pe plic. Ale ce domn țineți voi banii în casă? Că scrie pe plic banii Domnului. Auzi să vă spun ceva. De când am plecat din casa voastră, de orice m-am apucat, nu mi-am mai mers bine. Zile bune n-am mai văzut. O apărut neliniștea peste mine, o tulburare adâncă și în continuu îmi bătea în creier. Banii Domnului, banii Domnului, banii Domnului. Se auziți? Aici e plicul. Spuneți la Domn că îmi cer iertare și eu de la El că v-am luat banii și dați-i înapoi banii. Că vreau să-mi câștig liniștea, că nu mai am liniște. Ce înseamnă să ai odihnă, nu tulburare, nu circ, nu ieșit pe la vecini, nu făcut haos, să ai liniștea, că ai stăpân, că ai Domn, că-ți veghează casa și să ai liniște. Vă doresc! Dar țineți minte ce vă spun. Ca Duhul Domnului să se odihnească peste voi, amin. Trebuie să-și ia în bagajul toate duhurile ce vă stăpânesc să plece. Amin. Să rămână un singur Duh.
Da. Duhul lui Dumnezeu. Aleluia. Trebuie să plece Duhul de răutate, Amin. de ură, de mânie, de dușmănie, de scârcenie, de Numele lui lăcomie, Iisus de Hristos. încâmpare, de stări necurate. Duhul care aduc patii murdare trebuie să te părăsească. Aleluia. Să rămână un singur Duh. Duhul lui Dumnezeu. Aleluia. Era un tânăr într-o seară la rugăciune în județul Bacău. S-a pus la rugăciune și are vedenie. Și îi spune la o soră, zice, mi-a făcut Dumnezeu necunoscut că ai probleme de și Duhul peste Dumnezeu. Rugăciunea asta ce urmează nu, dar la aia altă demonează cu Duhul Sfânt. Aleluia. Uita, sora la el și ies la mărturisire. Ce Duhul ai? Asta. Ne rugăm. La următoarea rugăciune, la a doua, când s-a rugat, ăsta le-a văzut în vedenie cum o părăsesc. O vulpe, un duc de viclenie, un duc de răutate, o plecat de la ea, un duc de mânie ce l-avea, o plecat de la ea, un duc de nu știu ce, o plecat de la ea. Și când a făcut a treia rugăciune despre care el spunea, când s-a rugat, a coborât Duhul lui Dumnezeu, s-a schimbat fața. Avea față senină, o apărut veselia pe față, liniștea, pacea, o dispărut viclenia, șmecheria, răutatea. Eu-aș dori astăzi, asta să știți că nu le-am planificat. Aleluia. Nu le-am planificat. Asta Duhul lui Dumnezeu își dorește să-și găsească o dignă în viața ta, peste mintea ta, peste trupul tău, peste viața ta. Mărire Lui. Frați și surori, îmi doresc orice alt duc ar stăpâni în viața mea, să fac război cu el, să rămână un singur Duh. Duhul de Dumnezeu. Nu spață! Un bătrân, îl cunosc, m-am dus la el, zice, frate, copiii, zice, mi la loc, au probleme, făcut un chef aici, o mai băut și bere și ce pun muzică și jocuri și prostii. Și zice, a început, zice, să ia foc. O șură, un graj și o ars bucătăria unde ăștia au făcut cheful. Și bătrânul și-a luat un scaun în curte, o lua harfa și cânta o cântare cântată. Vecinii, o sărit cu găleți, cu furtune, cu cioabuță stângă focul. Se săracul. Și-o pierdut mințile, zice, uite, îi vine să cânte. Păi zice, frate Mircea, a venit o stare peste mine de bucurie, că și-a întins Dumnezeu mâna să-i atindă pe ăștia, zice că ăștia nu se mai îndreptau, nu mă țineau așa în chefuri în continuu. Și a zis, Dumnezeule, îți mulțumesc frumos că ai trimis focul, cânti-o Domnului o cântare. Toți erau tulburați, eu eram liniștit. Frați și surori, când lumea se agită, vedeți veștile, războaie, vești de războaie, singura ce trebuie să fie liniștită e biserica. Aleluia. Chiar dacă s-ar întâmpla să trimită aia nucleară, pe noi ne așteaptă cerul. Trăiască numele Domnului. Au zis, toate aceste lucruri au să se rămân de ce să pui atâta frământ mintea pentru ele? Și să fie un neliniștit, că oricum să strică. Că mai degrabă, că mai târziu, să Duh de odihnă. Aleluia. Să vă dăruiască Dumnezeu. Nu știu câte soacre sunteți aici. O soacră vroia să-i se căsătorească o noră. Bine spun. Noră, da. Că i-a murit băiatul. Copiii i-au murit. Și acum i-ar fi dorit la noră să se căsătorească. Și o zis, fiicele mele, să vă dea Dumnezeu să găsiți și auziți, și ce să se găsească? O dignă în casa unui bărbat. Auzi, bă, ce uriază asta? Și a zis, să găsiți un om de afaceri, cu bani, să găsiți cineva, să... Nu, o zis, știți ce vă doresc? Dacă ce mai frumos să ai copii căsătoriți și în casă, că e mai zugrăvită mai bine sau mai nu, că e covorul mai nu știu cum, puțin important. Să fie o dignă.
Să-ți poți să simți, eu am văzut asta. Fraților, sunt căs unde e cu adevărat odihnă. Amin, amin. Și sunt căs unde odihna e luată. Dăruiască-vă Dumnezeu la toți. Și-o dorit Naomi la Rut să vă găsească, să găsească fetele voastre, copiii voștri, să găsească odihna. Aleluia. E tot mai rară, să-i de preț odihna. Nu să găsească lene. Nu la aia s-o referit. Da. Să te ție unul în brațe să nu lucri nimic. Nu la aia s-o referit. Că asta nu era o fată de odihnă. Era o fată harnică. Era cinstită. Dar soartă să-i dorea. I-au avut numai 2 copii. Și bărbat. Dar ea nu a avut liniștea care trebuie. Când s-a întors din Moab, o zis amărât, o zis, nu mai îmi ziceți la omul, că Domnul mă umplu de amărăciune. N-am găsit o dignă a Moab. Nu se înapoi în Israel. Dacă nu m-am oprit numai la un cuvânt ce uită din avem trecut timpul. Dar să le spun ce la stat, liniștiți că nu mă grăbesc. Nu mă grăbesc, măcar că eu am de condusat. Ați venit la 10, stăm până la 1 liniștiți. Mărire Domnului. Nu avem niciun stres, dar nu aveți de la președinte astăzi. Aș vrea altceva aici, valoros, duc de înțelepciune. Amin. Lasă-te. Frați, surori, atâta nevoie e de înțelepciune. Hai să vă spun o experiență, că mie îmi plac astea și mi-s dragi, eu le mănânc pe pâine. Am un cumnatul, șai ca el, căsătorit cu o soră de-a lui nevastă. Ăsta niște copii de-a mei, care își bătea joc de mine, vorbea la adresa mea, lucrul ne la loc. Și nevastă vreau să auzi pe ce vorbește. Și să-i fac, bă, dacă mă duc și-l monstru, nu câștig. Mai era o apă. Eu, socrii mei, au crescut 3 porci, 4 porci. Unul l-a tăiat ei și i-au spus 3 erau ai mei. Zic că s-au pus ocul, eu am nevoie de bani, eu vând porci, eu nu trebuie. Ce n-am făcut, eu i-am vândut. Am eu o tehnică de a vinde, nu cine știe vinde ca mine. Eu vând ce fără bani. Mărire Domnului. Și ăsta a văzut și ăsta era deranjat, că nu se vindeau animalele și avea și el animale. Întreba pe ăsta, îmi doare, spus vorbe murdare de mine. Și nu pot vinde porci, nu așa, și eu seara. Mă sună un frate din Londra, zice, poți să mă ajuți într-o zi de post? Și am soția în comă, bolnavă în pat, mă ajuți o zi de post? Și eu, când? Mâine. Da, să mâine într-un post. Eu dimineața, unde mă așteaptă o zi de post. Și greu de făcut astăzi. Eu ce-am de făcut? O zic, ce scrie? Dezleagă lanțurile răutății. Dar știi ce ziceam eu? El e rău. Eu nu ziceam că eu rău. Și el e rău, mă, uite, vorbește de mine. Spune, dacă eu consider pe ăsta rău și eu bun, hai să dau eu dovadă de bunătate. Dau eu dovadă de bunătate. Hai să schimb eu placa. Hai să lucrez cu înțelepciune. Îl sun. Auzi, care-i treaba, așa, ce faci? Zic că am auzit că ai un port de vânzare, e adevărat? Da, cât vrei pe el? Și zice 15 milioane vreau, zic că îți dau 17. Hai pui eu 2. Ți-l cumpăr eu astăzi. Ce faci cu el? Treaba lui. Îl vinzi? Da, în câteva ore nu și pregătesc cu pachetat și le-am dat carnea. Și zic, auzi, i-am făcut un gard. Și mi-au rămas multe lucruri de la gard. Am niște stâlpi noi. Și jumate mi-au rămas vreo 20 de stâlpi. Sau 30. I-am cumpărat, îți plătiți. Poți să-ți dau jumate, dai și tu nevoie? Și vine după ei la un sfert de oră. Datorită răutății stării respective, nu mai vroia să doarmă la noi. Face școala de șofer. Nu mai vroia să doarmă, doar era rude apropiate. Zic că pe soție, tu zic, și nu vine să doarmă la noi. Nu ne mai suportă. Dar când au văzut cum mă port eu,
Zice, mergeți după masă în oraș. Zic, da. Nu mă luați pe mine. Cum să nu? Pot dormi noaptea la voi. Cum să nu? Păi chiar asta ne dorim. Cineva știa extraordinar. Cum l-ai câștigat? Când te-am văzut ce faci? Păi ce de mai pe bun? Da. Dar eu s-a m-am dus să duc pot cu numele Domnului. Nu mi-o trebuie mie cartea. Numai să salvezi situația. Să dărâm zidul dintre noi. Mărire Domnului Iisus. Frați și surori, de ce nu lucrezi la construcția? Faci o poziție de aiurea. Nu vii la adunare, stai mânios, vezi slăbiciunile adunării și ești un opozant așa cum face Aur la PSD și la ăștia. Cu soluții nu vine, altceva nu face, o circăraie de asta, o cărăți pe ea, o ia pe ea la alții. Și așa fac politică în România, să face politică în România. Trist. Ce-i trist că Duhul ăsta e și la adunare. Stai acasă umflat, nu vii la adunare, mânios, gândind că în modul ăsta adunarea a progresat. Dar eu aș dori azi tuturor bărbaților și femeilor din adunare să vă dăruiască Dumnezeu un duh de înțelepciune. Te știi cum să lucrezi cu un om? Că cu el se lucrează într-un fel, cu el trebuie să lucrezi în alt fel. Și cu el trebuie să lucrezi în alt fel. Și cu ălalt trebuie să lucrezi în alt fel. Deci, Dumnezeu poate oferi înțelepciune. Cum să salvezi o situație? Dacă nu e un duc de înțelepciune, apare haosul și dezastru. Să dăruiască Dumnezeu adunării voastre un duc de înțelepciune. Amin. Mereu o soră dimineața, soacră, la 6, cu bâtă, bunica avea un baston și bătea la noră la ușă. Hai, sculați-vă! Și la ora asta nu sunteți trezite. Bă, ca niște stă de nervi de lea când vedea că se fie atent, mă, bătrâna asta n-are somn la ora asta, vine și de scoală. Dar nu era înțelepciune. Hai, deschideți toate soacrele urechile. Bine deschideți-le. Am cunoscut o soră în Lugoj. Am mers la o familie, am servit masa și eu printre altele arunc o pastilă să aud ceva. Zic, cum vă înțelegeți cu soacra? Cu soacra, zic, cum vă înțelegeți? Soacră ca noi n-are nimeni. Le-au 2 sau 3 norori. N-am prea auzit să laude nororile soacrele. Zic, cum de lăudați? Și e aparte, frate, merge. Adică, zic, povestiți-mi că nu înțeleg. Se scoală la ora 6 dimineața. De la 6 la 7, soacra are o oră de rugăciune acasă. La 7 merge la prima noră. Bună dimineața. Am venit la voi. Ce nevoie ai azi? Stau cu copiii? Îți calc haine? Îți gătesc? Am 2 ore pentru tine. Spune-mi ce am de făcut. Soacra la noră. Zice, soacră, dacă ai venit, uite, eu am decălcat haine astăzi. Ei calc haine. Zice, bine că ai venit. Dumneata stai cu copiii ăștia mici, că am de mă dus cu unul la vaccin, cu unul mă duc la medic, am de făcut niște cumpărături în oraș, am de făcut 2 ore numai să stai cu copiii. Mă bucur că ai venit 2 ore să stai cu copiii, nu-mi lăs copiii singuri. Stă soacra, le povestește din Biblie, stă cu ei. La 2 ore pleacă la altă noră. Bate la ușă. Și ora 10, am venit la tine. Ce nevoie ai? Ce? Poți să-ți aranjezi haine în dulap? Poți să-ți aspiri? Poți să-ți fac de mâncare? Ce nevoie ai? Ce înțelepciune! Ce înțelepciune! Și alea, nu să vorbească de rău. Soacră ca noi. N-are nimeni. Ce? Aia citește Coranul, alta și alta citește Biblia și cu înțelepciunea aia își ține nurorile aproape, își ține copiii aproape, le mai sunt decât o sugestie.
cum să administreze financiar, cum să se poarte cu soții, cum să fie în familie. Ce înțelepciune! Mare lucru! Da. Să ai oameni să fie duc de înțelepciune. Amin. Nu e înțelepciune. Numai circ, numai agățat, numai vorbiri de rău, numai bârfă, sună la altă, bă, știu ce-a făcut asta, mă, nu știe face de mâncare. Nu e înțelepciune. Ai duc de dezbinare, de scârbă, de răutate. Și eu aș dori azi Duhul lui Dumnezeu să ne pună pe fugă, să lasă peste adunare un duc de înțelepciune. Amin. Ce mare lucru e să știi să te porți cu înțelepciune. Nu, n-ai făcut nimic. Și ai impresia că faci și eu am prață de adunare, nu ies să mă predic. Din opoziție, eu văd asta, eu face opoziție. Nu cântă, din opoziție. Nu. Deja el așa câte o ambiție că el nu mai face slujbă. Am putea să stai tu până eu, băi, nu ca de tine să faci slujbă. I-am spus la unul, zice, eu dau 5 de la alții. Zic, nu m-au dat-o dai. Că eu altul nu te mai pun. Ani de zile. Te învăț să-ți iei cursurile. Păi ce înseamnă asta? Cui îi face opoziție? Mie? Lui Dumnezeu cui îi face opoziție? Dăruiască bunul Dumnezeu adunării și ce scrie Biblia aici. Duc de înțelepciune. Amin. Scrie un cuvânt aici. Și de pricepere. Că trebuie să fii priceput. Frați și surori, dacă undeva e nevoie de pricepere în lucrarea lui Dumnezeu, e nevoie de multă pricepere. Să ne dăruiască bunul Dumnezeu. Nu-i ușor? Oamenii sunt foarte greu de lucrat cu ei. O sumedenie de duhuri, de puteri străine. Dumnezeu să dăruiască adunării. Duh de pricepere. Eu atâta mă mir cu câtă pricepere o știu, Mântuitorul răspunde. Cât sfat, câtă lumină, câtă călăuză, să știe orice situație să o știe gestiona. Ce? La când o Pilat, ce mie nu-mi răspuns? Nu știi că am putere să te omor și am putere să te țin în viață? Și dă un răspuns scurt. N-ai avea nicio putere dacă nu ți-ar fi dată de sus. Frați și surori, e nevoie de pricepere cum să te porți cu angajații? E nevoie de pricepere cum să te porți cu muncitorii care îți muncesc? E nevoie de pricepere să te știi purta cu oamenii cu care faci afaceri? E nevoie de pricepere. E nevoie de pricepere și de pricepere multă. Vine la lucru la mine mă întreba, și adevărat că l-am auzit la o adunare s-o bătut. Oameni din lume. Și eu n-am fost acolo. Eu n-am văzut. M-am păzit oricând să-i vorbesc pe clasele, pe cei mai slabi. Și e nevoie de multă pricepere. Amin. Spune Biblia, duc de sfat, și aici aș vrea un lucru mare, măreț, de tărie. Frate și surori, trist, avem în România foarte puțini oameni tari. Foarte puțini oameni tari. Știți, oamenii al lui Dumnezeu și-au adus un demonizat. Acolo nu merge cu politică, nu merge cu versete. Trebuie tărie. Și au început să facă o mascaradă acolo. I-au făcut pe toți să râdă. I-au făcut pe toți cât s-au intrat la post pentru el să râdă. Și nu a avut nimeni tărie. Și era un bătrân Ezechiel. Și asta au văzut. Duhul străin. Duh stricat. Și mie nu mi-e frică de niciunul din voi. Numai de bătrânul ăsta mi-e frică. Și l-au arătat pe Ezechiel. Auzi, să vă spun ceva. Și voi sunteți slabi pocăiți. Ăsta e pocăit cu adevărat. Și bătrânul se schiza în Duh.
Și când a văzut că îl înalță pe bătrân, o strigat toată bătrânul, Iisus e mai mare! Aleluia! Amin, amin. Când a strigat Iisus e mai mare, s-a văzut o săgeată că coboră din cer, o străpuns capul demonizatului și o picat jos. Că dacă nu putut cu altceva, a încercat să-l ridice. Și știți unde era tăria? În cuvinte. Aducea un tânăr legat în car. 4-5 bărbați îl țineau în car să-l ducă la o adunare. Să roage pentru el. Ăla făcea un circ în carul și când a ajuns în fața adunării, a apărut un bărbat. Când l-a văzut pe ea, cum îl ținea, de-el țineau. A zis, lăsați-l! Coboară de jos din car. Când au văzut că asta era tăria. Tăria în cuvinte. S-o coboră jos din car. Se intră în adunare. Ăștia s-au mirat, bă. Păi și noi 4 l-am adus să-l ținem în car legat și ăsta nu leagă și se subordonează lui. Coborâți frumos din car jos și merge frumos în adunare. Intră în adunare și zice, ocupă loc aici pe bancă. Ocupa loc pe bancă. Orice ăsta spune, avea autoritate peste el. Frați și surori, suntem într-o criză de oameni cu tărie. Un om cu tărie ce-a avut Mântuitorul Iisus spune unei boli să plece și boala pleacă. Amin. Nu-i vorba de muși, de antrenament, de sală. Asta e tăria Duhului. Aleluia. Amin. Eu am avut oameni care au avut putere în cuvinte. Tărie au zis, Iisuse, fiul lui David, fiica mea e muncită rău de un drac, uite-i acasă, uite ce face, uite așa, uite așa. Mântuitorul spune frumos. În prima dată nu zis nimic. Striga apostolul, dă-i drumul că strigă după noi. Și el nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Femeia, supărată, nu se lasă. Doamne, ai milă! Ascultă, femeie. Nu-i bine să iei pâinea de pe masa copiilor să o arunci la căței. Ce jos o coboară. O zis, da, Doamne, așa e. Dar și căței se hrănesc cu fărâmiturile care cad de la masa stăpânilor. Și spune Mântuitorul Domnul Iisus un cuvânt. Mare-ți este credința femeii! Facă-ți-se cum voiești. Întreb, fata era acolo? Unde s-o vindecat? Acasă. Puterea cuvintelor, tăria și că duc de sfat și de cuvintele rostite prin credință sub ungerea Duhului Sfânt au tărie să împlinească lucruri mari. Glorie Domnului. Mărirea Domnului. Eu am citit puțin, am citit de Tom Carson, un negru. El a crescut într-un cartier de negri foarte sărac și părinții lui au divorțat, trăiau într-o țărășie lucie. El mergea la școală și mama sa în continuu îi spune, Tom, tu poți să înveți. Era cel mai rău din școală, cel mai slab la învățătură. Poți să te ridici, poți să înveți. Și că de la clasa 6 încolo a început să facă progrese și așa de Iisus s-a ridicat, a ajuns la facultatea de medicină. A ajuns cel mai bun chirurg pe creier în America. În administrația trecută, Trump era consilier la Trump. Puterea cuvintelor mamei. Tăria cuvintelor. Nu-ți rosti blesteme asupra copiilor. Nu spune vorbe de la loc asupra copiilor. Nu-ți coborî copiii prin cuvinte. Nu distruge adunarea prin cuvintele tale de îndoială.
rostește cuvinte de tărie. Amin, amin. Dumnezeu are putere să autorizeze, să ridice adunarea prin tărie. Știți ce-mi spun oameni că vin la voi? Nu vă pot spune da cuvintele, că v-ar jigni să vă spun. În România. Dar eu cred în puterea cuvintelor ce le predic. Glorie Că Domnului. cuvintele ce le spun au putere să schimbe vieți. Amin. Mărirea Lui. Să nu fie așa cum spun alții despre voi. Să fie cum spune Dumnezeu despre voi. Mărirea Lui. Slavă Lui. Duc de tărie, și aici spune Biblia, de cunoștință. Așa, deja Mântuitorul cunoștește într-un om. Avem cunoștință. Cunoște starea lui dinainte la prezent și mai ceva. Cunoștea ce se va întâmpla. Cunoștea ce se va întâmpla? Mare lucru îi să ai în adunare duh de cunoștință. Strâns un comitet de adunare, puteți să vă fi spus vreodată. S-a strâns un comitet de adunare, avem în zona de la Megdileș, un bătrân Elisei. Bătrânul avea un duc așa de pricepere, de cunoștință, că știa foarte bine să împece familii, dacă era o neînțelegere. Băi, era o cunoștință aparte în sensul ăsta. Și niște frați au strâns la o adunare pe unul să-l puie la disciplină. Și bătrânul participa și la acolo, la sat. Și ăștia gata, zice, îl pune la pedeapsă. Frate, ăsta nu-i din trupul Domnului. Ăsta zice, numai amar produce la adunare. Asta le exclude. Și ce bătrânul stat, eu ascultat, am văzut ăsta o zi, acuzații la adresa lui. Zice, lăsați-l că și el e din trup. Ce e ăsta în trup? Zice, ăsta-i fiere. Ăsta de-aia e pus aici. Să producă amar la adunare. Fiarea e amară. Și ăsta e rolul lui în trup. El e fiere. Păi s-o nervată la când omul zice, eu fiere! Păi nu nevată și eu nu vreau să fiu fiere. Știi cum îți spui dumneavoastră că-s fiere? Tu produci amar la adunare. Este câte un copil așa la câte o casă care produce amar. La familie, știți? Ăla-i fiere. Produce amar. Da, Dumnezeu poate schimba și fierea. Amin. Eu aș dori să nu fie nicio soră aici la adunare să producă amar așa la familie, dar nici bărbat să nu fie să producă amar. Da, Doamne. Și în modul lui bătrânul l-a câștigat pe ăsta. Eu duc de cunoștință și auziți. Și îndată încheie, nu vă țin până la unul, că eu văd cât puteți mânca. Scrie Biblia aici un cuvânt, frică de Domnul. Asta e. Dacă îl ai în casă un om ăsta, de genul ăsta, e de valoare. Aleluia. Glorie Domnului. Eu am călătorit și călătoresc foarte mult și călătoresc mult singur. Călătoresc foarte mult singur. Aș fi putut să-mi fac de cap, să trăiesc cum îmi taie capul. Cu mine pe mașină e și frica de Domnul. Slavă Domnului. Și sunt alții care se tem de soție, că divorțează de el. Teme-te de Domnul. Sunt care se tem de soț. Sunt care se tem de autorități. Cea mai frumoasă e frica de Domnul. Să o ai cu tine în călătorie, să o ai cu tine acasă, să o ai cu tine la locul de muncă. Da, Doamne. Și peste tot să te însoțească asta. Asta a fost în Iisus. Asta era în Domnul Iisus, fraților. Amin, amin. Păi, dacă e frică de Domnul, eu aș putea dormi în căsi cu bani, pline să fie cu bani. Că n-aș lua niciun leu de acolo. E frica de Domnul. Da, amin, aleluia. Știi? Să înseamnă să ai. Pot să călătoresc, să stau nu știu unde, să fie numai prostituate acolo.
Dacă e frică de Domnul, n-are efect asupra Domnului. Dacă nu-i frică de Domnul, poți să-l legi. Tot acolo merge. Să lăsă bunul Dumnezeu azi în adunare frica de Domnul. Amin. Și să-L cunoști pe Dumnezeu și să ai frică. Și auziți ce spune Biblia aici? Plăcerea Lui a Domnului Iisus va fi frica de Domnul. Extraordinar. Fraților, un gând am vrut, mi-a scăpat ideea, un gând am vrut să spun la început și vă rog să-l notați. Duhul Domnului nu a venit peste el că era Fiul lui Dumnezeu așa din senin. M-am uitat astăzi, nu deschid. Știți ce spunea evanghelistul Luca? Pe când s-o ruga, s-o deschis cerul. Vreau să vă spun, unde veți vedea un om cu duc de cunoștință, cu duc de tărie, cu duc de frică de Domnul, cu duc de înțelepciune, să știți că ăla stă pe genunchi. Aleluia. Da. Astea nu se câștigă că le citești de pe site. Nu. Poți să le citești până îmbătrânești. Tăria, frica de Domnul, Duhul de înțelepciune, Duhul de sfat, să câștigă pe genunchi. Vă doresc și îmi doresc și mie. De multe ori seara când merg acasă, eu stau aproape de adunare în lumina aprinsă. La 10, la 11 seara. Se gândesc, ce știe la adunare la ora asta? Avem frați, că vine la schimbul 2, se duc la rugăciune. La ora asta, la adunare, și a fost ore noaptea la 2, tăceam pe lângă adunare și erau becurile aprinse la adunare. Dar noi nu se împuie. Nimic, n-am înțeles. Să ne iei nimic, dacă numai Biblia. Noi n-avem atâtea de astea câte aveți voi aici. Mai putea lua câte și. Nu am văzut că au pus azi dimineață, că telecomanda, că să puie codul, că vine de la BGS. La noi n-am și luat. El a luat pe Dumnezeu, că pe ăla n-avem atât la adunare și noi nu suntem împotrivă pe Dumnezeu să-l iei, că îl dorim la toți. Și Biblia să o iei, că nu ne supărăm. Atât. Băncile și scaune și altceva, n-avem nimic, nici microfon n-avem. E mică adunare, așa o zântăți bine și nu-i cazul. Frați și surori, e mare valoare. Plăcerea lui va fi frica de Domnul, nu-l va judeca după înfățișare și nici nu va hotărî după cele auzite. Va judeca pe cei săraci cu dreptate. Și auziți, aici avem un cuvânt greuț. Va hotărî cu nepărtinire. Am văzut în viață oameni își părtinesc copiii, își părtinesc rudele, își părtinesc neamul, părtinesc pe ei de aproape. Când e vorba de slujbă, noi avem nevoie să punem în slujbă un diacon sau un prezbiter. E cel mai greu. Nu vreau să fac părtinire. Să fie rudă, să fie ginere, să fie copil. Am mai frică ca de foc. Pot nenoroci o adunare prin părtinirea mea. Fii un om la adunare, auziți? Mă iertați că vă dau eu sfatul, eu sunt mai jos ca puneți și pe cel mai slab la predică. Eu folosesc la îndemnuri care e mai slab la adunare când îți eu de slujbă și pe ei. Numai eu și numai noi. Păi zice, dar îi pune și pe ăștia. Păi să băi, când să se învețe? Unde s-a ridicat ăsta? Poate să fiu nepărtinitor, mă. Rar se întâmplă să-mi pui copii de-a mei la îndemnuri. Rar se întâmplă. Eu să-i pun, la secuianță. Cu nepărtinire. Să vă spun ceva. Nu l-o ridica pe Iosif, pe Maria, pe ăștia. Nu și-au pus frații lui apostoli și pe ea azi nu i-au băgat în seamă. Iisus, fie-i slavă, a lucrat cu dreptate. Marile lui trebuia să meargă după schiță, trebuia să predice ce îi se spune, trebuia să asculte.
Și asta au făcut-o cu desăvârșire. Și va judeca, va hotărî cu nepărtinirea asupra nenorociților țării, va lovi pământul cu toiagul cuvântului lui și suflarea abuzelor lui, va omorî pe cel rău. Și închei cu ultimul verset. Neprihănirea, dreptatea va fi brâul coapselor sale și credincioșia brâul mijlocului său. Să vă dăruiască Dumnezeu și vouă și mie, că avem nevoie, fraților. Cine nu... Mă suna un frate din St. George, băi, ăla ce m-a spus, comunit, zicea că de mine, auzi, frate Mircea, zice, hai la noi duminică. Păi eu întotdeauna mă vineam mai jos ca ei și erau mai conservatori ca mine și oameni cu căzi de copii, au du-te și predică. Femei care stăteau câte 3 zile necurmat în post. Mi-era rușine, eu eram mult jos față de ei. Și când mă chema, zic, mă, Grigore, eu aș veni. Dar eu am multe scăzăminte. Eu am o grămadă de lucruri de îndreptat. Îți defect aici, îți defect aici, îți defect aici. Și spunem scăzăminte, zice, din viața mea. Zice ăsta către mine, auzi, frate, să-mi spui când nu mai ai scăzăminte, când nu te chem. Până mai ai scăzăminte, mai poți veni la noi. Când nu mai ai, spune-mi, te să mă sun când nu mai ai scăzăminte și nu te mai chem niciodată. Nu, mă zic, cu tine nu ies bine nici cum, mă smeresc. Zice, auzi, un om adevărat, întotdeauna în fața Domnului Iisus trebuie să-și vadă neputința. Hai să fim sinceri, avem înaintea Lui. Bine, măi, frați, uitați ce nivel e aici. Un nivel foarte înalt. E cel mai înalt nivel. Și stă Dana aici la adunare. El vine și la adunare. Nu stă el să doarmă acasă. Deci, cel mai înalt nivel, frați și surori, și mie și nouă la tăți, e recomandat înaintea Lui să ne coborâm. Amin. Știu o familie, fratele, e o loc de picioare, încheie imediat. Bolnav s-a căsătorit, femeia e sănătoasă. Și, nu, trebuia făcute multe lucruri în familie, trebuia pus parchet, nu erau bani de pus să chem meseriat. Ce, uite, ar trebui pus parchet, ce face? Zice, întâi ne rugăm și apoi o să punem parchetul. Păi cine? Păi zice, noi. Păi ce te pus parchetul odată? Zice, nu. Dar noi cunoaștem un Dumnezeu. Și Dumnezeu acesta dă înțelepciune. Și ne rugăm să ne dai înțelepciune să punem parchet. Spune, frate, vezi parchetul ăsta, da? Ce zici? E pus bine? Am pus bine, e pus, mă. Nu arată rău. Ce, sora, eu l-am pus. Dar să pui parchet? Da, că n-avem bani. Și am cerut înțelepciune. Aleluia. Și Dumnezeu îmi dă înțelepciune. Amin. Credeți că Dumnezeu dă înțelepciune și la ăia ce repară motoare la mașini și ăia care fac motoarele? Dă Dumnezeu dă înțelepciune, nu? Dă înțelepciune. Da. Eu aș dori la atâți care nu știu administra banii. Sunt unii de datorii. Le place să fie datori, nu știu de ce. Sunt oameni care nu stau banii la ei cum nu stau panciuri. Dar Dumnezeu poate da înțelepciune. Aleluia. M-am luptat cu unul în adunare să-l scot din datorii, dar zilnic mă luptam cu el, mă zic, o dorință am, să nu mai fii dator, mă. Nu te înțeleg, mă, îți place să fii dator. Zice, frate, n-am înțelepciune. Vii cu mine la lucru azi. Să-i ne dăm o sumă de bani. Plecam de la lucru. Eu plăteam când se găta lucru, îi dădeam bani. Pe drum, până către casă, te rog să oprești tu pe acolo. Ce ai? Vin la baie? Nu, oprește. Intram pe acolo, până nu m-al vedeai că vine cu un braț de ciocolăți, de turciuri, de sucuri, de lăzi. Zic că de nevastă mea zic, Ana, e mare lucru să ai înțelepciune. Păi zic, mă, n-ai putut mă trăi mâini de mâncare, mă, tu n-ai mâini de pâine, mă. Păi, trebuiau luate sucuri acum, ți-am luat eu suc alt, de ce mi-ai luat? Frate,
de mici înțelege, bă, n-am înțelepciune. Dar auziți? Și ce-am zis eu, bă, n-ai tu, dar am eu, mă. Am eu, lasă banii la mine că ți-i administrez eu. Eu am înțelepciune, mă, și eu știu că pot să pui adaus comercial, că pot să pleci cu bani mai mulți de la mine. Lasă-i la mine banii, mă, că am eu minte, mă. Să dai Dumnezeu adunării. Aleluia. Un duc de înțelepciune. Să știi ce să faci, cum să trăiești. Frați, surori, suntem pe drum către Împărăția lui Dumnezeu. Harul Domnului rămâne peste voi. Dacă nu vă place ceva, spuneți, Doamne, ajută-l pe el, soția, copiii să le trăiască. Rostiți binecuvântarea asta, nu mă supăr. Eu am nevoie și de sfat, și de înțelepciune, și de tărie, și de frică de Domnul. Toate să ne le dăruiască Dumnezeu care de unde. Amin.